Manipularea oamenilor prin televiziuni și presă va lua sfârșit doar când aceste entități vor fi sustenabile și nu vor mai fi finanțate de guvern, partide și mai ales ONG-uri. Cum să facă asta? Îți spun eu, trebuie să trăiască din publicitate și să se mulțumească cu salarii ceva mai mici, nu cele de zeci de mii de euro pe care le au. În timp ce cu ipocrizie spun ție că X a cheltuit nu știu ce sumă de bani, acești integri formatori de opinie fac fix același lucru pentru că veniturile lor sunt astronomice raportat la felul în care trăiește populația. Pe de altă parte, mai există varianta sprijinirii de către populație a entităților mici de presă sau a jurnaliștilor independenți, care cu siguranță au ceva mai multă conștiință. Astfel, concurența va fi suficient de mare încât nu vom mai avea de-a face cu personaje gen Mugur Ciuvică, Mihai Gâdea, Radu Tudor, Moise Guran și așa mai departe. Prin urmare, o presă cinstită, da, ar trebui să ne coste, dar în același timp să lucreze în interesul nostru. Tu ce părere ai despre presa din România și ce soluții ai vedea viabile pentru a rezolva această problemă?